V-am zis că mă duc la Cluj și vă aduc două surprize. A doua este mașina făcută aici la Cluj, în Transilvania. O să se pună ploaia, probabil se aud deja tunetele, așa că nu mai lungim, Mașini cu Luci Popa începe, avem super episod. Dar înainte de toate, ai o mașină mai nouă din 2010 și ești din București. Ce poți face cu mașina aia? Păi poți să faci ride sharing. Cum? Uite, Mașini cu Luci Popa are o flotă parteneră cu care poți să faci Uber, Bolt, Splash, Black Cab, cam toate firmele astea de ride sharing. Păi bun, și care ar fi avantajele? De ce să vii la noi și nu în altă parte? Simplu, pentru că ai copii conforme și ecusoane gratis, atestatul gratis, comisiuni din net, nu din brut. Colantul se comisionează conform comisionului standard și ai și promoții în flotă. Așa că dacă vrei să faci asta, sună-l pe Bogdanel la 0784 840 696 sau intră pe www.flotabolt.ro, îți lași numărul de telefon și o să te sune o secretară mișto. Nu uita să spui că vii de la Mașini cu Luci Popa și vă garantez eu că merită toți banii. Aolo, mai strigat? Am auzit? Stai mă puțin că stai clipul meu. Du-te, pleacă-mă de aici. Da? Baftă. Repede până nu se pune ploaia, a plouat foarte puțin. Suntem aici cu Mihai, care ne va ajuta să prezentăm mașina. Salutare, Mihai! Mulțumim că ne-ai adus mașina. Vreau să ne spui ce este această mașină și ce rol ai avut tu în dezvoltarea ei și care este scopul acesteia. Această mașină este prima mașină electrică construită, hai să nu zicem în România, construită la Cluj, că între timp în România se mai construiesc niște mașini electrice, unele dintre ele prezentate, altele nu, unele funcționează, altele nu. Da? Rolul meu la construcția acestei mașini a fost de project manager și de investitor. Am participat, nu trebuie să specific faptul că nu am fost de la început în proiect. Eu și echipa mea de la Reparo ne-am alăturat proiectului după 2 ani de la începerea lui. Membrii fondatori ai proiectului au fost Voico Oprean împreună cu domnul Peter Sabo, care este și designerul mașinii și a executat și caroseria și o mare parte din ce înseamnă construcția mașinii. Ulterior ne-am alăturat noi, am făcut partea de mecanică, partea de rezistență, partea de frâne, partea de direcție și implementarea altor componente de pe mașină. Și trebuie spus că se dorește a se pune în producție mașina, se caută investitori. Da. Care sunt demersurile pe care vreți să le urmați? Păi, noi acum, în etapa următoare, ne-am dorit să atragem investiție de între 5 și 10 milioane de euro ca să putem să facem următoarele modele. Am vrea să punem bazele unei mini-fabrici, bineînțeles tot în România, de preferat în zona noastră, în Transilvania, fiind un proiect dezvoltat aici la noi în zonă, să putem să ducem în continuare visul. Am înțeles. Povestește-ne despre mașină, caracteristici tehnice, designul, de unde a pornit, tot ce poți să ne spui. Prea multe detalii despre design eu nu pot să vă dau. Acestea eventual le vei discuta tu cu domnul Peter Sabo. Ca și un set de caracteristici, așa foarte pe scurt, mașina are o lungime de 4,90 m, o lățime de peste 2 metri. Are 2 motoare, motoarele sunt dispuse în roțile spate. Capacitatea celor 2 motoare este de 110 kWh fiecare. Da? Avem 2 baterii care împreună însumează 56 de kW. Okay. Una dintre baterii este dispusă în partea din față, iar una în partea din spate. Okay. Bateriile au fost achiziționate tot de la un producător român, de la cei de la Prime, de la București. Capacitatea lor, după cum spuneam, este de 56 de kW, destul de mică la momentul acesta față de alte capacități care există pe piață. Cuplul este de 1500 Nm, iar viteza maximă pe care o poate dezvolta mașina este de 300 de km/h, iar autonomia, pentru că asta interesează pe foarte multă lume, este de aproximativ 350 de km. Am înțeles. Hai să vorbim despre motoarele electrice, unul pe fiecare roată, să spunem așa. Da. Știm că sunt producători auto mari care nu au implementat această soluție. Cum ați reușit să integrați fiecare motor electric aici și dacă există, ce comunicare există între cele 2 motoare? Există diferențial sau altceva? Nu avem diferențial. Sistemul este furnizat de către cei de la ELAF din Slovenia și a fost implementat împreună cu ei și cu colegii noștri de la echipă. Nu avem diferențial și le avem doar pe cele de pe spate, repet. Da. Știu că sunt discuții în industrie despre acest tip de propulsie. La momentul la care
s-a hotărât achiziția lor și s-a ales această soluție nouă și colegilor care erau, la momentul respectiv eu nu eram în proiect, li s-a părut cea mai bună variantă. Acum, da, am putea să spunem că pentru acest model este cea mai bună variantă aleasă. Și frânarea pe spate se realizează exclusiv prin regenerare? Da, avem și frână mecanică, dar avem și frâna regenerativă, care este cea mai importantă. Și frâna mecanică este pe interior, ca la Olsit. Este pe interior, da. Și pe față avem frâne... Și pe față avem frâne clasice, mecanice, hidraulice. Da, cu discuri ventilate și... Ok. Jantele văd că sunt de la OZ, anvelopele sunt Pirelli P0, adică anvelope de performanță. Am observat că avem o gardă la sol foarte, foarte joasă, deci mașina, să zicem, este una sportivă, dinamică, cum vrei să-i spui, având o baterie în față și una în spate, presupun că distribuția greutății este optimă, să-i spunem așa? Da, acum cu siguranță și din acest punct de vedere mai sunt lucruri care vor trebui optimizate și putem să le optimizăm. Acum această variantă este V1, este prima pe care am făcut-o și cu siguranță pentru următoarele modele și bucăți vom aduce îmbunătățiri. În ceea ce privește garda la sol, Luci, dacă ai văzut în alte imagini sau prezentări, mașina a avut un alt set de roți care erau mai cu garda cu talonul, anvelopele erau cu talonul mai mare și erau mai înalte, astfel încât și garda la sol a mașinii era mai ridicată. Dar în urma testelor pe care le-am făcut cu acest comparativ între cele două modele, am ajuns la concluzia că pentru acest model și pentru distribuția greutății așa cum este în momentul de față, este mai optim așa, chiar dacă la plimbarea pe drumurile publice avem uneori probleme prin prisma acestei... Observăm că avem camere în loc de oglinzi care afișează pe niște display-uri din interior. Când o să prezentăm interiorul, o să le și arătăm. Ce nu am văzut eu sau poate mi-a scăpat, unde este portul de încărcare? De unde se încarcă? Portul de încărcare este pe partea asta. Uite aici pe aripă. Da. Aici este portul de încărcare. Este rotund? Cum se deschide? Da. Sau? Așa se deschide prin apăsare. Ok. Și de care tip de port este? Type 2? Type 2, da. Type 2. Se încarcă la 11, 22 de kW, la câte? La 11. La 11. Da. Ok. Un alt aspect pe care, uite, acum dacă toți suntem în partea din spate, tot ce înseamnă elementele optice ale mașinii, toate sunt proiectate și executate de noi, tot de domnul Peter Sabo, atât elementele de pe spate cât și elementele de pe față. Ok. Avem camere pe spate. Observăm că avem cumva două camere, una acolo și una acolo? Nu. Sunt prevăzute, dar deocamdată nu sunt montate. Astea urmează să fie legate și optimizat softul. Este un proiect în continuă dezvoltare. Da. Asta trebuie menționat. Da, și vreau să menționez că dacă sunt doritori care vor să se alăture proiectului cu anumite idei tehnice, suntem mai mult decât deschiși să îi luăm în echipa noastră și să implementăm. Așteptăm pe oricine care este pasionat și are idei bune alături de noi. Am înțeles. Pe lângă finanțare, care este foarte importantă pentru supraviețuirea și pentru continuarea proiectului, avem nevoie și de oameni buni în echipă care să vină cu idei. Am înțeles. Aici, dacă dorește cineva să vă contacteze, aveți Twitter, Instagram, de fapt, ăsta e LinkedIn, nu? Da, ăla este LinkedIn, Instagram, canal de YouTube. Acum vreau să-ți mai spun ceva. Da. Foarte multă lume poate te va întreba și pe tine după acest video, cum ne întreabă și pe noi, care este numele acestei mașini, care este numele proiectului. Numele proiectului, așa cum scrie și cum este pus și aici pe geam, este New Car for Future. Însă, mașina nu are un nume. Da. Pentru că noi ne dorim ca publicul, ca concetățenii noștri, să vină ei cu propuneri, astfel încât să găsim cea mai bună variantă și să fie, de ce nu, cum spunea și primul ministru la un moment dat când a fost și a văzut mașina, că putem face un proiect de țară din ea. Corect. La fel cum au făcut și alții. Vezi, Rimac. Da. Exact. Mașina are un mod de a se deschide foarte interesant, pentru că nu are mânere. O să-l prezentăm, uite acum. Avem niște senzori cu touch, care comandă niște motorașe, acele motorașe împing niște arcuri și ușa este cu pop-up. Am înțeles. În ceea ce privește butoanele, astea par de BMW, dacă nu mă înșel. Și de design v-ați ocupat în totalitate voi, nu? Da, de
Designul interior tot de domnul Sabo a fost făcut. Aici am colaborat cu o echipă de specialiști din Cluj, de la domnul Dan și încă un domn Gherghei, Vanity Customs se numesc ei. Da. Ei au venit, au luat măsurile, au venit cu niște sugestii, atât pe partea cromatică cât și pe partea de materiale. Okay. S-a folosit piele naturală. Da. Ei au făcut implementare, chiar și execuție pentru unele repere, tot ce înseamnă partea de bord, partea brută a bordului și partea de consolă, astea au fost executate de domnul Peter Sabo, iar la unele elemente sunt retrofit. Am înțeles. Observăm și aici computer de bord de BMW și manete de Da. BMW. Avem aici ecranele, display-urile pentru camere, tabloul de bord principal, mașina... Tabloul de bord principal, care țin să menționez că a fost dezvoltat de către colegii noștri de la Arobs, atât partea hard cât și partea soft, Da. este implementată de ei, iar pentru partea de instrumente de bord, nu vreau să dau un nume, dar avem un parteneriat foarte interesant acum în discuție cu o mare companie la nivel mondial, în auto, Da. și așteptăm niște variante de la ei, astfel încât să reușim să facem un parteneriat pentru asta. Ok. Mașina, din ce e făcută caroseria, toată caroseria? Fibră de carbon și fibră de sticlă. Fibră de carbon și fibră de sticlă. Nu s-a folosit aluminiu sau... Nu s-a folosit aluminiu, avem matrițele, s-a făcut cu matriță. S-a făcut cu matrițe. Da. Aici avem și locurile din spate, buzunarele sunt capitonate, sunt producători premium care nu mai pun buzunare capitonate. Avem două locuri în spate și în ceea ce privește luneta, ați pus voi o folie să nu se vadă în interior special, nu? Da. Pentru că altfel luneta e folosibilă, e utilizabilă. Da, sigur. Păi a fost una dintre rigorile, la momentul la care vehiculul a fost la RAR, pentru că a fost la RAR București pentru omologare, a fost una dintre condiții luneta să fie utilizabilă, să avem oglindă interioară, am dat-o jos la momentul respectiv, pentru că s-au făcut niște teste preliminare, astfel încât ea să poată să obțină omologarea de tip, ca să putem să o punem pe drumurile publice. Altfel nu am fi reușit și pentru asta le mulțumim celor de la RAR, au fost extraordinar de cooperanți. Deci omologarea n-a fost nicio problemă cu ea? Nu a fost nicio problemă, nu. Portbagajul se deschide? Portbagajul se deschide, dar aici, pentru că bateriile noastre sunt mari, volumic, nu este nimic spectaculos. Avem un capac care maschează partea de baterie. Și circuite electrice și în față la fel. Am înțeles. Putem să deschidem și în față, dacă dorești. Și scaunele sunt luate de pe altă mașină de serie și retapițate sau sunt făcute de la Sunt zero? luate de pe o altă mașină de serie. Dacă dorești, pot să menționez și de pe ce tip, de pe Volvo. Le-am găsit ca fiind foarte comode. Și aici tot așa este un capac. Și au fost modificate. Au fost și modificate puțin și ca și formă, pentru că din punct de vedere al dimensiunilor, în habitacul noi am avut anumite restricții. Și atunci a fost nevoie ca ele să fie puțin modificate. Tot de către băieții de la Vanity Customs. Centurile de siguranță merg? Centurile de siguranță merg, dar asta a fost o altă rigoare pentru omologare. Airbag-ul funcționează, da. Asta e un lucru bun. Direcția este electrică sau hidraulică? Direcția este hidraulică. Am înțeles. Tot așa componente de pe mașină de retrofit, da. Foarte multe elemente la bază din partea de direcție și suspensie sunt de la model Audi. Șasiul este de Audi A8. Da? Și despre faruri, ce ne poți spune? Și despre farurile, după cum îți spuneam și ele, sunt dezvoltate de noi, au fost desenate, domnul Sabo lucrează, e extraordinar, are o minte și o viziune, el punea pe foaie tot, ulterior colegii proiectau și vedeam ce putem să implementăm. Vreau să spun că inclusiv sticlele de faruri au fost executate de către noi, printr-un partener despre care cu surprindere am aflat că i-a reparat mașina celebrului Juan Carlo Fisichella. Prin tehnologia de termoformare au fost făcute sticlele, atât ale farurilor cât și ale stopurilor. Și farurile sunt xenon, nu par să fie LED, sau confund eu? Nu, sunt xenon. Sunt xenon, da. Faruri cu xenon. Dacă era neagră, zicea lumea că e Batmobile. Care e reacția
publicului când vede mașina? Să știi că asimilarea asta cu Batmobil-ul o auzim foarte des, Da. și e cumva de înțeles prin prisma formei și prin prisma faptului că are partea din fața mașinii este foarte mare. Da. Aici, la partea de culoare, pot spune că, deși eu nu mă consider a fi un om al artelor sau cu un simț estetic prea dezvoltat, culoarea am ales-o eu. Ok. Mi s-a părut cea mai bună variantă. Pot să-ți arăt ulterior și niște imagini cum am făcut probe pe diverse elemente ale mașinii cu diverse culori care ne-am gândit noi că ar da bine. Culoarea neagră ne-am gândit că ar fi prea de tot. Nu ar scoate în evidență deloc, chiar dacă ea iese în evidență prin formă Da. și prin liniile pe care le are. La negru nu ne-am gândit. Da, nu ar Menționez fi și faptul că recunosc că ne-am inspirat și de la alți producători auto să vedem cum arată prototipurile lor, pe ce culori au mers și cumva am observat că pe gri merg mulți. Da. Este o culoare destul de des folosită și după ce am vopsit prima dată, am vopsit niște elemente din față pentru că capota având forma asta foarte interesantă și aici luminile se reflectă și liniile sunt foarte proeminente. Aici am vrut să vedem în prima fază cum arată și după ce am făcut proba și am văzut că arată bine cu griul ăsta, am hotărât să vopsim toată mașina așa. Ca și durată, cât timp a consumat, să zicem, acest proiect de la sămânță până la produs final aici? Aproape 5 ani, însă 5 ani. și din cauza unor dificultăți pe care le-am avut în obținerea anumitor componente, unor autorizații pe care le-am obținut mai greu, chiar dacă la RAR lucrurile până la urmă au mers foarte bine. Am avut o perioadă în care am avut cu ei niște schimburi de mail-uri și de documentație care a durat destul de mult, dar hai să zicem că asta nu face parte atât de mult din producția efectivă. Da. A fost puțin interesant și procesul ăsta de implementare cu cei de la ELAF, cu care inițial făceam niște teste online, toate sesiunile și ședințele și implementarea, unele dintre ele au fost online, după aceea au văzut că trebuie neapărat să vină ei aici la noi să calibreze, mai ales la calibrarea frânei regenerative. Da. Ea acum este calibrată, pentru că așa am ales noi, pe puterea ei maximă, astfel încât în momentul în care se ia piciorul de pe accelerație, foarte repede oprește. Așa ne-am dorit noi din motive de securitate. Da. Dar și ăsta a fost un impediment, faptul că ei au trebuit să vină aici, până când ei veneau, nu erau neapărat mereu la dispoziția noastră. Sunt susținători ai proiectului și ținem încă legătura cu ei și sunt interesați ca proiectul să meargă mai departe, pentru că ar fi și ei unii dintre furnizorii de componente pentru o viitoare producție mai mare. Și atunci când mașina ajunge la viteze mici, se oprește de tot? Are one pedal driving sau are one pedal driving? Da. Deci se oprește atunci când se oprește de tot. Da. Ne dai o tură câteva minute cu ea? Sigur. Ok. Înainte de a merge la plimbare, arătăm și semnalizările dinamice pe față și pe spate avem semnalizări dinamice de mare efect. Am plecat și la plimbare, mergem să dăm o tură scurtă. Observăm deja niște sunete care se aud din spate. Acelea sunt în boxe sau așa sună motorul? Nu, așa sună motorul. Așa sună motorul? Da. Deci așa sună un motor electric adevărat, să-i spunem așa. Că la modelele electrice de fabrică nu prea sună. Producătorii încearcă să mascheze acest sunet. Cu siguranță, sunetul puternic vine și ca urmare a faptului că noi ar mai trebui să mai lucrăm puțin la partea de izolare fonică. Ok. Dar am considerat că astea sunt niște detalii nu neapărat neimportante, cât nu prioritare acum, pentru etapa aceasta a proiectului. Uite, mergem deja cu 43 de km la oră și nu se simte viteza în mașină. Adică, nu se simte o mașină neterminată. Se simte totuși destul de solidă. Și nici suspensia nu mi se pare extrem de rigidă. Se vede că mașina e joasă, că este puțin fermă, dar nu se simte, să zicem, o mașină de curse sau o mașină nerafinată într-un fel. Avem aici și oglinzile care sunt în permanență active și din câte văd vezi mult din mașină și mult din afară. Camerele sunt destul de wide, au fost alese
din câte văd. Adică vezi mult, chiar dacă ecranele sunt mai micuțe așa, refresh rate-ul este bun și camera e destul de wide și vezi destul de multe. Sunt similare cu camerele, cu GoPro-urile când le pui în acest unghi să vezi atât mașina cât și exteriorul. Avem aici o tabletă cu Android, presupun că pentru sistemul multimedia. Da. Am văzut aici niște boxe de la Bose, luate, presupun, de pe altă mașină, dar e interesant că scrie Bose acolo. Aici putem să vedem cuplul, viteza medie, power consumption, avariile sunt la ecran și aici presupun selectorul transmisiei, park, reverse, neutral, drive, Exact. răcire, la răcire ce avem? Aici avem niște funcții pe care au legătură cu răcirea temperaturii a powertrain-ului, a bateriei, a lichidului de răcire, iar aici partea de energie, încărcarea bateriei, frâna regenerativă și DC Power-ul. Aici pe partea de infotainment mai avem încă puțin de lucru, Da. dar după cum îți spuneam și acum câteva minute, în funcție de finalitatea parteneriatului cu acel producător mare din industria auto, vom vedea care va fi forma finală sau următoarea, nu neapărat finală, că poate nu va rămâne Da. acea Destul de puternică. variantă aleasă. Destul de puternică regenerarea, chiar este destul de puternică. Regenerarea nu diferă între cele două moduri Eco și Sport, presupun că e aceeași setare. E aceeași, da. E aceeași setare. Ștergătoare avem două sau unul singur? Avem două ștergătoare. Două ștergătoare. Ok. Și aici desfaci efectiv cotiera. Aici acest buton este pentru frâna de mână, deocamdată ca și variantă, în momentul de față este butonul de acționare al frânei de mână. Aici avem două butoane care la un moment dat noi ne-am gândit că de pe această consolă să se poată deschide aici cotiera, dar până la urmă am renunțat. Deci nu se deschide? Nu se deschide. Nu se deschide. Nu, pentru că de-a lungul timpului am întâmpinat tot felul de, hai să nu le zicem probleme, să le zicem provocări și am fost nevoit să mai renunțăm la timpul alocat pentru alte finisaje. Am înțeles. Mi-ai povestit că ai fost până la București cu ea pe roți. Cum e la drum lung? Nu am fost cu ea pe roți, am fost prin București cu ea pe roți. La drum, cel mai lung drum l-am făcut pe aici prin oraș pentru niște teste și în materie de teste am făcut teste pe aici prin oraș, prin Cluj, și pe autostradă, pe tronsonul de autostradă de la Aiud spre Sebeș, când acesta nu era deschis circulației publice, am făcut niște cereri către CNAIR și am urmat cursul normal, am primit aprobare, am primit o distanță dată din punctul A în punctul B în care am putut să-i facem niște teste. Dar la momentul respectiv mașina nu era nici vopsită și nici interiorul nu era făcut. Aveam niște scaune față prinse strict numai pentru a putea sta în mașină să testăm partea de frânare, partea de viteză, cât de direcție. Deci cam alea au fost partea de testare pe care le-am făcut și plimbări mai lungi. În rest nu ne-am plimbat. Acum când a frânat mașina un pic mai tare, a fost strict regenerare? Nu, a fost și frână, da. Ok. Ca să ne facem o idee despre cum frânează și regenerează mașina. Destul de joasă, scaunele se simt a fi scaune de Volvo, pentru cine a mai mers cu niște Volvo-uri, și linia geamurilor este destul de mare. Cum te descurci cu vizibilitatea în oraș? Cred că e o chestie de obișnuință, adică da, la început a fost mult diferit față de orice altceva am mai condus. Acum eu, activând tot în domeniul auto, eu am un service auto și multimarcă, mă plimb cu mai multe mașini, testez mai multe mașini. Mașina personală de familie este un SUV mai mare, este diferit, adică cred, în comparație cu alte mașini, ca și experiență, este o experiență de condus a unei mașini sport. Super sport. Da. Se simte joasă. Nu există foarte multe mașini electrice sport. Majoritatea sunt SUV-uri sau mașini de oraș. Crezi că vor fi mulți producători care vor adopta sistemul acesta, cum ar fi Rimac, Maserati a scos acum un model sportiv electric. Crezi că mașinile sport electrice au un viitor?
Cred că da, acesta fiind trendul acum în piață și cred că cei de la Rimac au stabilit un etalon. Nu știu dacă cineva își dorește să ajungă la nivelul lor din punct de vedere al performanțelor, însă poate undeva ca și brand awareness, pentru că sunt extraordinari. Și da, cred că este un segment interesant. Ce a fost cel mai greu de implementat la această mașină? Partea mecanică sau caroserie sau baterii? Din cauza faptului că noi am făcut, caroseria este făcută prin matrițe, cred că asta a fost foarte greu de implementat. Având o matriță pentru partea stângă și o matriță pentru partea dreaptă, după aceea să le cuplăm, să le unim și să facem un tot unitar. Aici am avut o provocare destul de mare. Acum, cu siguranță, la nivel de producție de masă, în momentul în care se lucrează robotizat, multe dintre aceste aspecte sunt rezolvate. Dacă ar mai fi să o luați de la capăt, ați mai lua-o? Ați mai încerca încă o dată acest proiect sau a fost prea dificil? Cu siguranță, da. Cel puțin eu, atât eu cât și o mare parte dintre băieți, dintre oamenii din echipă, că nu avem numai băieți, da. Am discutat despre asta și majoritatea au zis da. Bineînțeles că au fost momente în care, din cauza faptului că nu ne ieșeau lucrurile așa cum ne doream sau pentru că era foarte greu, au apărut și frustrări care au început să-și spună cuvântul și am mai avut momente în care am zis că mai bine ne vedeam de treabă, da. Și cam aceasta este tura. Nu te-am întrebat cum e volanul, cum e direcția, având roțile mari, e greu de virat sau... Nu este greu de virat. Așa, să mă întorc la mașinile convenționale și obișnuite, pe alocuri seamănă cu o direcție de BMW ca și feeling de conducere. Am înțeles. Deci cam aceasta este mașina fără nume. Apropo, dacă aveți un nume pentru mașina asta, lăsați-l în comentarii. Eu îi mulțumesc lui Mihai că a avut bunăvoința și timpul să ne prezinte mașina. Acest material îl veți găsi atât pe canalul meu cât și pe www.promotor.ro, depinde unde îl vedeți prima dată. Să sperăm că va avea destul de multă tracțiune materialul și că se vor alătura parteneri, investitori, ingineri, oameni cu idei. Ce să mai. Avem și noi o mașină făcută în Cluj, în Transilvania. Mulțumesc mult! Mulțumesc, Luci, mulțumesc și eu și vă mulțumim vouă tuturor și așteptăm oamenii să vină implicați cât mai mulți. Ați văzut acolo paginile de socials, o să le lăsăm și noi în descriere dacă vreți să îi căutați pe băieți. Seară bună, Mașini cu Luci Popa se încheie.